Valea Cașinului oferă turistului însetat de liniște și frumusețe ocazia unor experiențe unice. La doar 18 km de Onești, în comuna băcăuană Mănăstirea Cașin, se află complexul Înțărcătoarea, realizat în 1954 pe locul unei foste baze vânătorești. Aici, turiștii au la dispoziție o vilă cu 10 camere, cu pat matrimonial care aparține Direcției Silvice Bacău. În vecinătate se află păstrăvăria, care se întinde pe aproape 1 hectar. Valea Înțărcătorii a fost cu secole în urmă locul în care ciobanii din munții Vrancei își aduceau oile primăvara înainte de a pleca din nou în poienile montane. Pădurile din jur se întind până în județele Vrancea și Covasna, aflate la mai puțin de 20 de kilometri distanță. Locul se cheamă Înțărcătoare, Poiana de la Înțărcătoare. Acum mulți ani însemnând pe la începutul secolului, deci pe la 1900, era o mare poiană, unde toți mocane din zona munților Vrancei veneau aici primăvara la înțărcatul mieilor, alesul mieilor de oi, înainte de a pleca cu ele în munte, și de aici a rămas numele Înțărcătoare, asta ca și istoric. Vis-a-vis de cabana din spatele nostru, în forma actuală este așa din 1954. Ea a fost reconstruită pe locul unei foste cabane de vânătoare, care până prin 50 au aparținut de Soveja, ca și administrație, de Ocolul Silvic Soveja. Era o casă de vânătoare care ținea de administrația fondului de vânătoare, care la vremea aia era administrat de Asociația Inginerilor Silvici. Fauna care trăiește în acești codri ai Vrancei a fost principalul motiv pentru care Înțărcătoarea s-a impus ca bază vânătorească. În perioada interbelică, aici a fost vânat un trofeu de peste 16 kg de cerb, care a fost în anii 30 record mondial. Unul dintre vânătorii renumiți ai locului a fost Romeo Stănescu. În primul război mondial, regele Ferdinand, întemeietorul României Mari, obișnuia să vină în zonă pentru a verifica starea în care se aflau trupele. La doar câțiva kilometri, pe creasta care se ridică la vestul Înțărcătorii, în anii 1915-1916, se afla linia frontului. Și acum munții din jur mai poartă mărturii ale acelor vremuri. Au fost găsite depozite de muniții, tranșee sau resturi de îmbrăcăminte ale militarilor căzuți aici, la hotarul cu fostul Imperiu Austro-Ungar. În perioada dintre războaie, locurile pitorești din comuna băcăuană Mănăstirea Cașin au atras boieri și oameni de cultură din toată țara. Mai apoi, în timpul celui de-al doilea război mondial, aici obișnuia să vină chiar ambasadorul Germaniei naziste, Manfred von Killinger. Imediat după război și prozatorul Mihail Sadoveanu a apreciat frumusețea acestor locuri. Complexul de vânătoare și pescuit Înțărcătoarea a căpătat actuala înfățișare în timpul regimului comunist al lui Gheorghe Gheorghiu Dej. Fostul președinte al României, născut la Moinești, a iubit aceste locuri, fapt atestat și de desele lui vizite în zonă. Inițiativa de a realiza o cabană modernă a aparținut însă lui Ion Gheorghe Maurer, căsătorit cu Elena Stănescu, care, în perioada în care a fost ministru de externe, dar și prim-ministru al României, a făcut din locul de la Înțărcătoarea Casa Vânătorilor din fruntea Partidului Comunist Român. Actuala vilă e făcută pe locul unei foste case de vânătoare, casă de vânătoare veche la care a fost cazat inclusiv Mihail Sadoveanu, ea fiind administrată de Asociația Vânătorilor, Inginerilor Silvici, de fapt. A fost sub directa îndrumare a inginerului Romeo Stănescu, un mare nume în vânătoarea din România. El l-a vânat prin 36, unul dintre cei mai mari cerbi la vremea aia din România, cel mai mare și unul din cei mai mari cerbi din Europa, deci depășea 14 kg, trofeul depășea 14 kg. Totodată, în aceeași perioadă, în anii 42, atașatul Germaniei în România, Manfred von Killinger, un baron, a venit de vreo 3 ori la vânătoare aici, în Zboina, i-a plăcut în mod deosebit, a vânat iară cerbi
care depășeau 16 kg trofeele, deci trofee vârfuri mondiale la vremea respectivă. Plecând de la tradiția locului vis-a-vis de vânătoare, în 54, la îndrumarea directă a lui Ion Gheorghe Maurer, s-a construit casa asta de vânătoare. Drept urmare, a devenit unul dintre locurile preferate pentru vânătoarea de cerb al lui Maurer și al lui Dej. Alături de Gheorghe Gheorghiu Dej, în 1961 a dormit în încăperile cabanei Înțărcătoarea însuși președintele Uniunii Sovietice, Nikita Hrușciov. Ulterior, după moartea președintelui român Gheorghe Gheorghiu Dej, locul a intrat într-un cont de umbră. Noul președinte Nicolae Ceaușescu și-a dorit o cabană nouă în apropiere. Așa a fost construită cabana Pralea. Totodată, cerbii și urșii cu trofee de aur au fost hăituiți spre noul loc de relaxare al conducerii Partidului Comunist Român. Din folclorul local știm că a fost Nikita Hrușciov la invitația lui Dej, inclusiv Gheorghe Gheorghiu Dej, undeva prin 61-62, și era un loc preferat de Maurer. Drept urmare, din această cauză, Ceaușescu n-a vrut să vină niciodată la vânătoare aici și i s-a construit o altă casă de vânătoare pe o vale paralelă cu Valea Cașinului, valea vecină la Pralea. Complexul de la Înțărcătoarea, aflat în administrarea direcției Silvice Bacău, s-a menținut ca unul dintre principalele puncte de atracție din județul Bacău. Asta deoarece aici funcționează o păstrăvărie, care furnizează pe piața din România peste 20 de tone anual. Ocolul Silvii Mănăstirea Cașe se află, administrează o suprafață de 17.000 de hectare aflată pe Valea Cașinului, pădure de stat, și 2.000 de hectare pădure privată. Locul unde ne aflăm într-un complex vânătoresc, în care cuprinde o casă de vânătoare și o păstrăvărie. Accesul până aici, ca și date generale, cam 30 de km de la Onești, în care 15 km sunt cu asfalt și restul cu drum forestier pietruit. Accesul e foarte bun, drumurile sunt întreținute. Ca amplasament geografic ne aflăm în Munții Vrancei. Ce pot să vă spun? Ca și loc este deosebit. Avem mulți care ne vizitează și cu prilejul ăsta chiar îi vedem și pe privitori să vină să viziteze zona, unde se poate servi și un păstrăv de calitate. Ioan Căciulă și-a dedicat cei mai mulți ani din viață creșterii păstrăvilor și eficientizării activității de la Înțărcătoarea. După mai bine de 25 de ani de activitate, Ioan Căciulă a învățat secretele acestor pești, care cresc doar în apă de munte. Am preluat păstrăvăria în 1988. Cea mai mare producție de până atunci a fost de 2,7 tone, în condițiile în care se vendea păstrăvul la timpul ăla la bucată, era 8 lei bucata. Imediat după anii 90 am vândut păstrăvul efectiv kilogram. Dacă până atunci peștele avea 70-80 de grame, noi îl decontam la 100 de grame. Deci era oarecum artificial chiar și 2,7 tone. Imediat după 90 noi am trecut la vânzarea păstrăvului la kilogram. Și efectiv am vândut, producția a crescut an de an, dacă doriți. Am ajuns, dacă păstrăvăria e proiectată la 7 tone anual, am ajuns la peste 27 de tone de producție de păstrăv. Ținem în păstrăvărie păstrăvul fântânel. Zic eu, sau o spun și cărțile de specialitate, este cel mai bun păstrăv, dacă doriți, întrunește toate calitățile gustative pe care ar trebui să le aibă un păstrăv. Foarte puține păstrăvării în țară mai cresc păstrăvul fântânel, pentru că se spune că ar fi mai puțin productiv sau un pic mai puțin productiv decât păstrăvul curcubeu.
De fapt, nu se caută calitatea, mai mult cantitatea la noi, la români. Păstrăvăria are mai multe bazine unde trăiesc atât păstrăvi indigeni luați din apele de munte, cât și păstrăvi de proveniență străină. La păstrăvăria Înțărcătoarea, păstrăvul creștem, dacă tot m-ați întrebat de hrană, cu furaj de import, actualmente import Spania. Ce să vă spun? Dacă doriți sau m-ați întrebat de perioada de valorificare în speță, de la icră și până când păstrăvul ajunge la 200 până spre 300 de grame, când este optim pentru consum, perioada este cam de 2 ani, 2 ani și jumătate. Peștii sunt crescuți în funcție de vârstă, dimensiune și specie în bazine separate. Chiar dacă ei pot depăși și 1 kilogram, cunoscătorii afirmă că păstrăvul este cel mai potrivit spre a fi gătit atunci când are o greutate cuprinsă între 200 și 400 de grame, când nu are grăsime. Aici avem reproducătorii de indigen. Noi deja i-am mulți, am pus icrele la incubat. Păstrăvul indigen, după cum v-am mai spus probabil, este numai pentru depopularea apelor de munte din județ. Și din alte județe, în condițiile în care avem cerere. Aici avem viitori reproducători de păstrăv fântânel, păstrăvul de consum în speță. Ăsta va fi viitorul păstrăvăriei, dacă doriți. Este într-adevăr un pic mai mic, are doar 1 an și jumătate, abia peste 2 ani va fi mulț. Una din cele mai delicate perioade în creșterea și înmulțirea păstrăvilor este perioada împerecherii și cea a mulțului. La mulgerea păstrăvului este un proces un pic mai complex și, ce să vă spun, începând de luna lui septembrie, spre sfârșitul lunii lui septembrie, păstrăvul începe să îmbrace așa numita haină de nuntă, cum spunem noi, păstrăvare sau oamenii de meserie, aș putea să spun. Deci, se colorează mai intens tegumentul, în speță acele steluțe roșii și punctele alea portocalii se pronunță. Ei deja devin un pic mai iuți, să aleargă, să bată între ei, de acolo și noțiunea, ci că e bătaia peștelui. Ei se bat, cel puțin masculi între ei, e acea luptă pentru supremație, dacă doriți. Este un adevărat spectacol. Să zic în captivitate mai puțin, dar cel ce a avut ocazia să vadă pe râu, este o adevărată frumusețe să vezi bătaia păstrăvului. Să mă întorc înapoi la ceea ce vă povesteam mai înainte. Noi vedem peștele, trebuie să-i căutăm ziua optimă, dacă doriți, când e în perioada optimă de fertilitate. Dacă îi mulgem un pic mai înainte sau după, icrele ori sunt submaturate și cu această ocazie nu ies puieți așa cum trebuie, ies cu malformații, dacă sunt supramaturate, la fel. La Înțărcătoarea există o casă special amenajată, unde sunt respectate condițiile climatice și de lumină pentru ca, la final, din icre, să iasă puiet nou pentru apele de munte. Avem icre de păstrăv fântânel, care le-am pus la incubat la jumătatea lunii lui octombrie. Nu știu dacă o să puteți observa, tot ce am eu în mână aici sunt icre deja fecundate. Proba este făcută la ele. Mai mare câte ceea ce vedeți alb, sunt icre deja moarte. Zilnic, cu pipeta, o să vă arăt imediat, sau să nu închid, cu pipeta nu putem lăsa foarte mult din cauza că, datorită razurilor de la lumină, mor. Deci închidem. Aici avem icre de păstrăv indigen. Observați că sunt un pic mai mari. Astea deja au 4-5 mm în circumferință. Aceste icre se vor transforma, dacă doriți, în viitorul păstrăv cu care o să populăm apele de munte. Traseul păstrăvilor în crescătoria de la Înțărcătoarea este cunoscut și calculat de specialiști. Atunci când vine timpul să fie mutați dintr-un bazin în altul, păstrăvii sunt numărați și cântăriți. Bazinul rămas gol este dezinfectat pentru a se evita contaminarea cu boli. Se pescuiește peștele, efectivul de păstrăv dintr-un bazin,
avem Voloage, avem Minciuc, avem să trece și să face o așa numită tratament, dacă doriți, preventiv cu sulfat de cupru și oțet, tratament la Minciuc, să cântărește, să numără, să trece în alt bazin. Sau dacă doriți, când ajunge la bazin, s-a cântărit, să numără și să trece în alt bazin. După ce s-a terminat bazinul respectiv, se spală bazinul, se dezinfectează, avem substanțe speciale pentru acvacultură cu care dezinfectăm bazinele și așa până când terminăm tot efectivul de... Asta înseamnă igienizarea, de fapt, sănătatea păstrăvului. La final, păstrăvul este vândut cu 22 de lei kilogramul, preț stabilit de Regia Națională a Pădurilor. Poate achiziționa pește de la înțărcătoarea orice doritor care bate la porțile păstrăvăriei, indiferent dacă este persoană fizică sau juridică. La doar câteva minute de mers cu mașina sau la aproape jumătate de oră la pas, turistul care a ales să petreacă vacanța în munții Vrancei din comuna Băcăoană, Mănăstirea Cașin, are șansa să întâlnească două mărturii ale istoriei recente a României. În 1916, regele Ferdinand a făcut mai multe incursiuni în zonă, însoțit de regina Maria. Până să ajungă pe creasta munților, unde se aflau cantonate trupele armatei române, regele a poposit să ia masa pe o piatră aflată în mijlocul drumului. Deși acest lucru este cunoscut de oamenii din zonă, până acum autoritățile nu au marcat locul. Mai sus de masa lui Ferdinand, numită și masa lui Vodă, se află fântâna din care regele României a băut apă. În momentul de față, pârâul care trecea pe aici este secat, iar crucea care marchează izvorul stă să cadă. Suntem în Munții Vrancei, în județul Bacău, totuși, foarte aproape de înțărcătoarea, la fântâna unde Ferdinand, regele României, a făcut un popas în primul război mondial când a inspectat linia frontului. Din păcate, tot ce a rămas ca și monument după Ferdinand se află într-o stare de degradare foarte puternică. Dacă este să ne uităm, crucea este, această cruce, monument, este într-o stare de putrezire, iar fântâna nu mai este accesibilă pentru cei care ar dori să guste din izvoarele reci ale muntelui. De la momentul în care regele Ferdinand a venit să susțină trupele armatei române, a trecut aproape un secol. Locurile au rămas neamenajate, fără niciun fel de inscripție și acum. Pentru un turist neavizat este greu să descifreze taina unor locuri unde s-au scris pagini importante din istoria României. Pe drumul pietruit care lasă în urmă frumusețile de la înțărcătoarea, cotind în inima munților, în Valea Buciașului, din ocolul Silviu Coituz, la doar câțiva kilometri, turistul are șansa să vadă cea mai mare și spectaculoasă cascadă din județul Bacău. Înainte de anul 2000, drumul șerpuit prin Valea Buciașului era parcurs cu mocănița, un tren vechi purtat de o locomotivă de epocă, care rare ori avea ocazia să ducă turiști dornici să vadă frumusețile locului. Acum, în locul liniei ferate, a fost realizat un drum forestier, mocirlos. Pe dealurile abrupte, apa se scurge fără oprire printre roci. Într-un peisaj care îți taie respirația, pârâul Buciaș are o cădere de înălțime de 32 de metri. Jos a săpat un adevărat heleșteu, adânc de 6 metri. Frumusețea și magia locurilor este întărită și de apariția frecventă a caprelor negre sau a cerbilor carpatini. Pe părăul Buciaș, vale, zic eu, una din cele mai pitorești din ce știu eu din județ. Acum debitul este cam mic, primăvara este super frumoasă, arată când se topesc zăpezile. Ca și atracție turistică în zonă este o altă atracție turistică. În jurul acestei cascade s-a constituit o arie natural protejată de vreo 500 și ceva de hectare. În această zonă este cantonată și capră neagră, care a apărut spontan în Bacău, probabil venită din Vrancea, unde a fost populată prin anii 80. Cascada Buciaș se află în rezervația naturală cu același nume din ocolul Silviu Coituz. Foarte aproape este și granița cu județul Covasna. Diferența de înălțime a văii, pe care o parcurge aproape în întregime, și pârâul Buciaș este de peste 600 de metri, de la 1164, cel mai înalt pisc, la aproximativ 500 de metri altitudine.
Mănăstirea Cașin a fost ridicată de către domnitorul Gheorghe Ștefan, 1653-1658, fost logofăt al domnitorului Vasile Lupu, care și-a dorit să facă din Cașin a doua capitală a Moldovei. Lăcașul de cult este o copie a mănăstirii Golia din Iași. Cărturarii moldoveni Milescu Spătarul și Miron Costin au jucat un rol deosebit în înzestrarea noului lăcaș de cult cu cărți laice și religioase. Ulterior, mănăstirea Cașin a fost școală de pregătire pentru preoții din toată Valea Trotușului. Turcii au demolat vechile ziduri ale mănăstirii, care au fost reconstruite pe alte amplasamente abia în anii 1820-1830. Un timp, mănăstirea Cașin a fost biserică închinată Sfântului Munte Athos. De pe vremea domnitorului Gheorghe Ștefan se mai păstrează doar porticul, cu capul de bour al Moldovei și beciurile domnești. Deasupra era Palatul Domnesc. Are capul de bour cu stema voievodală. Este nu cea până a lui Ștefan cel Mare, este cea de după Vasile Lupu, care a urmat a fi preluată și de regii României. Nu cea cu colțuri, cea rotunjită. Aici sunt beciurile domnești. Ruinele fosturilor beciuri domnești. Cam ce dimensiune au în lungime? Da, cam într-o parte 10 metri și 15 în cealaltă parte. Sunt în paragină datorită lipsei fondurilor. Preotul paroh de la mănăstirea Cașin a încercat să reconstituie o parte din tezaurul și tradiția locurilor. În turnul de la intrarea în mănăstire a realizat un muzeu al văii Cașin. Au rămas însă neamenajate ruinele fostei școli domnești, pentru care ar trebui alte fonduri importante. După alungarea lui Gheorghe Ștefan de la tronul Moldovei de către Vasile Lupu, care și-a reluat tronul, acesta retrăgându-se pe malul Baltic undeva la Stettin, într-un castel dat de regele Suediei, spre folosire, biserica a fost închinată Sfântului Munte. Aici au venit călugări greci, cei mai reprezentativi dintre ei, Ierotei și Isaia Țarigrădeanu, cei care au falsificat și pisania de aici, de deasupra ușii, dându-se drept titurii bisericii. Biserica nu a fost pictată niciodată până după evenimentele din 89, când cu aprobările de rigoare s-a putut picta, s-a terminat de pictat în 1994, când a fost și sfințită. De-a lungul istoriei a suferit mai multe modificări. În primul rând, zidurile exterior. Cel original a fost dărâmat din ordinul turcilor în timpul domnitorului Racoviță la 1717, când turcii au ordonat ca toate fortificațiile din Moldova să fie dărâmate datorită tătarilor care își făceau incursiuni de pradă și se ascundeau între zidurile fortificate, rezistând sau scăpând de acest ordin doar zidurile cetății Neamțului. Biserica propriu-zisă a suferit mai multe modificări în urma cutremurilor, cele din 1940, în 1977, când turlele erau dărâmate. A luat foc de la trenulețul forestier care circula pe lângă zidurile bisericii, acoperișul de draniță aprinzându-se și luând foc, întreaga construcție fiind refăcută. Iar în urma cutremurului din 77, cum vă spuneam, s-a renunțat la turnul de pe altar. Inițial a fost prevăzută cu 4 turnuri, asemenea Goliei și 3 rahilor, ai căror meșteri au fost folosiți la înălțarea acestui sfânt locaș, spunând că s-a renunțat la turnul de pe altar, nu se știe din ce motive. Motive poate de structură, motive de rezistență. Cam de la 1864, de la reformele lui Cuza, biserica a devenit biserică de mir, fiind sau slujind comunitatea de credincioși ortodoxi care se află în localitate. Frumusețile văii Cașinului sunt încă prea puțin cunoscute și exploatate de firmele de turism. Deși au existat intenții de promovare a zonelor Oituzului și Cașinului, acestea au rămas doar la stadiul de proiect. Bogăția și expresivitatea locurilor ar putea să se răsfrângă și asupra stării materiale a populației, dar majoritatea oamenilor trăiesc doar din exploatarea lemnului și din ocupațiile străvechi.
precum oieritul.